Salut! Azi vă arăt cum mă joc eu pe acest mic calculator. Cum ar fi un Steam Deck. E un mini calculator. Îl iei peste tot unde vrei. Haide că până așa... Uite. Uitați. Stai că se încarcă. Până acum e un joc cu dinozauri care inclusiv se poate să faci. Hai să vedem. Și da. Ce vroiam eu să spun? Da. Și să mai poate așa. Intrați pe Steam și așa. Cum ar fi un fel de PlayStation. Carnotaurus ne facem? Haide. Să vedem. Iubesc Carnotaurus. Pa, mai postez pe calculator